Salutare tuturor, eu sunt Cosmin și am un prieten lângă mine. Balsam 126. Mă găsiți pe YouTube sau chiar pe Facebook. Da. Numele Robert Lungu. Acum te duci. Astăzi o să vă arăt cum să vă spun eu, să luăm cutie pe gratis. Dăm aici, Dăm pe meniu la... misiuni simple, adică misiuni Da. care trebuie să le faci până acasă. Eu aproape am făcut toate misiune, în afară de cele suplimentare. Am făcut câteva cu 4 stele. Uitați, vedeți, n-am nimic aici. N-are nimic, chiar nimic. Și acum dăm aici și luăm o cutie. Adică Din o dă cutie. Aici la Clean Clean Up. Clean Up. Cum se mai zice? up. Clean up. În această misiune necesare să luați doar toate cutiile. Da, dar eu nu o să o iau pe toate. Pe toate, că eu numai una. Da, adică pe prima, care Da. câștigi cele mai bune. Molotov cocktail, Că o pe ale, grenadă și da, că pe, o bazuca aceea. că pe alelalte, dacă le iau, trebuie chei și eu n-am chei. Eu am avut o cheie și am dat la militar. Și acum avem un de ăsta cheiță, cum îi spun ăsta, cum îi spun ăsta? Care e la ăsta? Eu îi spun sfetnic, când dă de tăți. Hai da, l-am călcat și mi-a dat. Mine se merge duble. Oh, bun. Eu am de level 2. E bun și ăla. Bun. Cred că costă vreo 6 diamanți. După ce facem misiunea, o să vă arăt caracterul lui prieten care este lângă mine, Robert Lungu. Așa, am luat. Prima cutie. Încă n-am luat. Așa. Opa. Eu. Dacă ați auzit un sunet, a fost telefonul meu. Da. Acum Am dat la așa. Și dați, am una. Dăm deschideți, open. Și ne-a dat un molotov Cocktail level 2. Da. Și acesta a fost tot episodul de